Dacă un fragment de text nu l-am scris în locul potrivit, atunci îl putem muta în poziția necesară. Pentru a muta un fragment de text dintr-un loc în altul, utilizăm la fel cele două metode enumerate la copierea textului. Prima, mutarea fragmentului de text prin intermediul memoriei temporare și a doua, mutarea fragmentului de text prin tragere. Deci, să mutăm fragmentul de text selectat de la începutul textului la sfârșitul textului. Pentru aceasta, mai întâi îl selectăm, apoi lansăm comanda Cut, executăm click în locul unde vrem să-l mutăm și lansăm comanda Paste. Deci, să verificăm că acest fragment de text mutat este în memoria temporară. Iată, este. De aceea, și metoda se numește mutarea textului dintr-un loc în altul prin intermediul memoriei temporare. Să mutăm acest fragment de text la sfârșitul textului prin tragere. Mai întâi îl selectăm, apoi poziționăm indicatorul mouse-ului pe textul selectat și îl tragem în locul destinație. Ținem apăsată tasta Shift sau putem să nu o ținem, eliberăm mouse-ul, apoi tasta. Textul s-a mutat.